Salutări! Eu sunt Camere și vreau să vă arăt ce mi-am cumpărat. Încă o dată. Nu doar o singură păpușă. Să vă arăt! E atât de frumoasă. Mal! Din Descendenții. Eu mereu îmi iau păpuși Descendenții, ca să știți. Mereu îmi iau chestii Descendenții. Chiar dacă câteodată nu mai iau Descendenții, astăzi a fost. Odată în care mi-am luat o păpușă Descendenții. Nu prima păpușă, că prima mea păpușă a fost Mal de la Roa Into the Core, da. Dar uitați-vă și voi la ce frumoasă e, vă las să vă uitați. Puteți să puneți pe pauză să vă uitați la da, foarte drăguță. Și acum trebuie să o desfac. Nu mai avut răbdare. Bine, am avut răbdare, că vreau să vă arăt eu și pe YouTube. N-am desfăcut-o, e în cutie, uitați-vă la cutie bine. Da. Și e foarte drăguț. Și vă spun, asta e cea mai meritată păpușă a mea. Nu, eu vă sfătuiesc să o las pe asta. Eu mi-am luat-o pe asta, că asta mi-a plăcut-o cel mai mult. Da. Și acum o să o desfac. Bun, așa era păpușa în afara cutiei. Am desfăcut-o, i-am desfăcut accesorile. Nu mai aveam răbdare, sinceră să fiu. Așa. Eu vă sugerez să o luați pe asta, că e foarte, foarte drăguță. Da, să încerc să o mai desfac așa. Să o desfac. Mamă, care e șmecheria. E bine să știe și o e o chestie aici. Da, vă sugerez pe asta să o cumpărați. Dar dacă vă vreți altă păpușă Descendenții și vă doriți neapărat. Aoleu, aoleu. Da, uitați bagheta. I-am desfăcut-o în mână. Am să o desfac bine, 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 bine și să nu se mai prindă în viața ei. Mâinile le-am desfăcut, dar aici s-a prins. Însă aici. Cocu era problema, de nu pot să o desfac deloc. Dar mai era și la aproape am desfăcut-o. Cartonul ăsta mai e la ea. Și încă o dată vă sugerez să vă cumpărați pe mine. Ui, sunt frumoase și frumoase sunt. Și ca să știți, îi se poate da gulerul jos și poate să rămână mai simplă. Dar mie mi-ar plăcea să o țin doar așa. I-am lăsat cartonul acolo. Și uitați-o pe Mal completă. Foarte drăguță păpușa. Vă sugerez să o cumpărați neapărat pe asta. Și uitați, i-am pus și poșeta. Am să punem bagheta. Se prinde foarte greu mâna de baghetă.
E prima zi când o am. Da, i-a văzut poșeta mare bucuroasă vie. Nu se mai pune aici. Da, am reușit să-i pun și bagheta. Dacă unii dintre voi și-o dorește să o cumpărați, vă sugerez neapărat să o luați de la Cora. Eu acolo am găsit-o, la Noriel am căutat, la Selgros am căutat și numai la Cora am găsit-o. Numai la Cora, mai era și altele de mal, dar mi-a plăcut cel mai mult asta. Știu că am 3 de mal, e ciudat. Și uitați-o pe completa. Bună, eu sunt mal. Și am o baghetă. Ne joc cu ea. Îmi place foarte mult cum arată. Mi-am dorit mereu păpușa asta, n-am avut-o niciodată. N-am văzut-o niciodată la nimeni. Și eu sunt singurul copil, cred că. Nu cred că sunt singurul copil. Dar s-ar putea să fiu, care l-are pe Ben. Care o are pe Ivy de la Bal. Nu sunt singura fată care o are pe Ivy de la Bal. Adică de la încoronare, mie îmi place să zic Bal. Și pe Jay nu am. Am 5 păpuși de ceneții. Wow! Și ia, uitați cât de tăgălașă e. Am să lăsăm păpușa și să ne întoarcem la cutie. Deci, opa! Să-i desfacem mielul. Ta-da! Bun, lăsați un like, un coment. Știu că am făcut un video foarte scurt, dar pa, pa!